Neluța bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Îmi pasă de Neluța Stăicuț. Îmi pasă de oameni și tot ce e viu. Îmi pasă de flori și păsări și soare. Îmi pasă de copilul cel zglobiu, ce cade și rană își face. Îmi pasă de oamenii ce au mulți copii, când știu că pâinea cu greu și-o procură. Copiii sunt mici și fără de griji, părinții cu greu se descurcă. Îmi pasă de copiii ce nu merg la școală, că nu au nici haine și nici încălțări. Ei nu au o carte și nici caiete, tânjesc mereu la o cană cu lapte. Îmi pasă de copiii ce n-au copilărie și suferă cumplit de la un tată bețiv, așteptând ca să crească și în viață să pornească, fericiți să fie, pe mamă s-o mângâie. Îmi pasă de femeia ce-i bătută mereu, ce rabdă și îndură umilința la greu, sperând că într-o zi ea va reuși copiii să-și crească departe. Îmi pasă de școlile ce stau să cadă, de copiii ce în curte merg la veceu, ce stau îmbrăcați și mănușile în mână, încercând ca să învețe câte puțin. Îmi pasă de bătrânii flămânzi și timizi, ce o viață întreagă au muncit și au trudit, și acum își dau seama că nu au nimic și totuși ar vrea ca să mai stea un pic. Îmi pasă de părinții aruncați în azil, ca și când n-au muncit și nimic n-au făcut, în timp ce copiii trăiesc în huzur, tocându-le banii ce i-au muncit. Îmi pasă de oamenii fără adăpost, ce greu își găsesc ei un rost, nu au ce mânca și nici ce îmbrăca, căutând în gunoaie să găsească ceva. Îmi pasă de oamenii bolnavi sau infirmi, ce cu greu își poartă povara, mă rog permanent și mă tot închin și zic, Doamne, ia-le povara. Îmi pasă de țăranul ce ară pământul, trudind el greu în soare sau vânt, mă înclin smerită și îi mulțumesc pentru munca ce-o face ca eu să trăiesc. Îmi pasă de calul cel de povară, ce cară povara sleit și lihnit. Și atunci când cade, stăpânul îl bate, în loc să-l hrănească și să-l odihnească. Îmi pasă de oameni și tot ce e viu, aș dori pe toți fericiți să-i știu, pe toți să-i ajut și să-i îndemn o viață întreagă să trăiască cântând.